unde ești regele, casa e așa de pustie, unde mă uite, văd pe tine. Mai așa sună. Și trebuie puțin mai în fața și e perfect. Pentru forța lui Puiu, pentru tecuțul lui Dumnezeu să vedem. Să la Dumnezeu nostru, pentru unchiul nostru, pentru Vajică, care a fost forța noastră. Unchiul Ștefan, unchiul Pulica. Și pentru masa asta frumoasă de 10 stele, să rămână familie. Iată cele 20 euro. Pentru tecuțul tău, pentru regele tău, Vajica, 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 Vajica. Pentru unchiul nostru, pentru Ștefan, puterea noastră. Separat până la 40 pentru Vajica, Vajica, Vajica. Și pentru Ștefan, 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 Ștefan. Forța noastră, Ștefan. Și Vajica. Ia-uzi. Acolo sus cine pleacă, nu mai vine niciodată. Și mă doare inima că lipsește Vajica. Acolo sus cine pleacă, de la Puiu pentru tecuțul lui Dumnezeu să le zic. Pentru Vajica, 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 Vajica. Mai tare România. Acolo sus cine pleacă, nu mai vine niciodată. Și mă doare inima că lipsește-ți Vajica. Fă-mă, Doamne, să-ar pe lui, să intru pe supă. Dă-mă în față să aud. Poate sufla ta mele, ale regele. Fă-mă, Doamne, să-ar pe lui, să intru pe supă. Poate sufla Vajica, e puterea mea. Mai depinde, puiule. Tu pentru Vajica, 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 domnilor, pentru Vajica. Forța noastră și de la Cezar pentru Vajica. La 11 din noaptea, euro merge. Și am stop fondul. Cine e regele meu, ala e Vajica mea. Să zică lumea ce-o vrea, la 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 la. Să zică lumea ce-o vrea, păi ăștia a fost forța. Și cum vorba number one, și eu vorba number one. Viața noastră Ștefane. Mai Doamne, lasă lumea să vorbească, lasă lumea să vorbească. Lasă lumea să vorbească. Mai Doamne, lasă lumea să vorbească. Băilește forța noastră. Întrerupe și s-aude urât. Unghiule să rămână. S-aude de la vioară principiul.
Și acum are și calibrul nostru, melodia lui, care e fără de rage. Pentru fratele lui care l-a suferință. Pentru Aten, care e în Italia, de minore. Care e la suferință foarte mai devreme. Mi se le scuze față de toată. Pentru frații lui. Domine de fără de rage. Ce-a sau casă, de minore. 800 de kg de carne exportabil, nu mai dăm ceva. Ce-a sau cu metre. Ia un scus de calibre. Eu și nu pot să mă și nu pot să mă fac că multe n-am ajuns să văd. Și eu, frățioare, și